Hai, salut! Astăzi mergem la salonul auto de la Bruxelles, salonul auto 2023, să dau așa camera mai frumos, filmul profesional. Am zis că vin mai devreme să fie mai puțin aglomerat, dar este ora 11 și un pic și uitați aici ce este aici. Deci asta e parcarea a mașinii. E plin. O chestie foarte faină. Intrarea la salon e 15 euro, parcarea e 10. Asta e treaba. Ce se face? Ai mingea, n-ai mingea, dai la poartă. Haideți să vedem care e treaba pe înăuntru și... Și cam atât. Cam așa arată. Poți să-ți iei biletele de acolo, plătești cu cardul. Sau dacă n-ai card de acolo la caserie, așa, și aici ar fi intrarea. Hai că am intrat. Vedem acum cum facem. Aici e o mică schemă. Și cred că ar trebui să luăm așa ca oameni, la 1 și apoi tot frumos până la 12. Și unul este în partea aia. Hai să vedem care te-au. Hai că acum n-am intrat la 1. La 1 era ceva James Bond, animation, nu știu ce. Și am intrat fix pe la Dacia Renault. Și avem aici un Renault Alpine a 110 GT și aici a 110 R. Care este super. De carbon. Ia să vedem aici. Caracteristici. 300 de cai. Preț 112.000. Auci. Fără opțiune 105.000. Ați curios cât kilograme? 82. Ce roți are? Ce roți are? Mamă, ce bine arată! Ce bine arată! Super! Super! Acum și la Volkswagen, Skoda, Seat, Porsche, Bugatti, adică la VAG. Și au te renumit de Idubaz. Deci peste tot îți reclamă cu ele, peste tot, unde te uiți, Idubaz, Idubaz, Idubaz. Hai să vedem frate, ce vorba cu Idubaz. Sunt 100% electric, autonomie până la 423 de km. Culorile superbe. Foarte roți pe 21. Arată într-un mare fel. Ce frumos e rău. Dar asta este 83.000 de euro. Super tare. Asta este alt Idubaz. Okay.
Și gata, suntem în Idăbas. Minimalist. Foarte minimalist. Scaun electric. Da, încercam să spun la un om că ușa e electrică și să nu tragă de ea, dar prea târziu. Și așa e pe din spate. Frumos aici la standul la Lotus. Lotus Emira. Da, așa. Deci ala ce mărți cum se cheamă? El Mera, Mera, altor și pe la acolo. Ala are un nerupt. Păcat că l-a prezentat așa cum e rupt, dar hai, să nu fim curcătaș. Acesta e Lotusul Emira. Thank you.
arătat că chiar e rezolvă. Să pun chestia în mână, cum arată acolo? Asta din spate nu e mai mult de expansiune decât 410.000 de euro.
Da, am intrat un pic la Bentley, m-am uitat ceva deosebit, dar mai deosebit era Bentley-ul vechi și Bugattele vechi. Nu știu, am o slăbiciune de mașinile vechi, nu zic că astea noi ar fi urâte. Și cam atâta, suntem la Cupra. Cupra Borna, care e foarte frumos. Sau un fel de ID4. Spune-mi un pic dacă asta nu e ID4. Deci în afară de faruri, restul e Volkswagen, e ID4. Deci aici partea asta e totul grupul VAG. Bentley, Skoda, Volkswagen, Bugatti, Audi. Deci băieți pe grupul VAG și-au luat aici o parte din salon, cea mai mare parte din salon. Și cam atât. Prea mai am baterie la camera asta, la prova. Dar nu prea ar mai fi nimic așa interesant. Este un concept la Audi. Dar este super interesant. Și cam atât. Biciclete, trotinete și cam atât. O să ne vedem întrebările noastre cu mașinile noastre la auto, nu știu, toate pușcăriile din mașini. Cam asta e la salonul auto. Like, subscribe, că nu vă costă nimic și cam atât. Salut!